Luminița are doar 4 ani. Nu poate merge singură și nu poate vorbi. Se luptă cu tetrapareză spastică și microcefalie. Fiecare zi este o provocare uriașă pentru ea. În urmă cu 2 luni a trecut printr-o operație la Chișinău, dar pentru rezultate mai bune are nevoie și de o a doua intervenție. Problema este lipsa banilor. Familia nu mai are resurse pentru terapii, tratamente și costurile enorme ale operației. Luminița are nevoie urgentă de o nouă operație și terapii costisitoare. Familia ei nu mai are resurse. Fiecare donație, fie cât de mică, poate schimba viața Luminiței. Ea are nevoie de o mână de ajutor, de o rază de lumină în întunericul ei. Nu sta nepăsător. Donează acum și ajută-o pe Luminița să-și continue lupta.